Nestresată. Nestresată, ba să știți că e și cu stresul la o chestie. Mi-au spus mie la țară părinții fiinilor mei că să las copiii să alerge prin grădină, că nu e nicio problemă. Că eu am zis, păi nu se mai ouă mâine găinile, ba din contră. Să vezi ce o fac mâine. Și au făcut ale naibii. Surprinzător. Așa. Le-a plăcut joaca, nu le-a stresat. Da. Și au urlat ai mei, nu s-au jucat. Da, între timp noi să pregătim, să mai scoatem din ele. Da. Așa. Cred că o să tragem și masa aia. Nu, facem altceva. Mutăm pe masa de lucru acolo și scoatem luăm Dar nu masa. știu dacă o să mai Da? Vrei să mai Și pe astea. cutia verde? să termine. Să-mi iau de acolo o ceva. De aici așa se deschide. Uite așa. Ok. Îl ajutăm puțin, că nu vrea. Încăpățânat. E încăpățânat. Sunt reci. Sunt reci. O să punem așa, ca să nu mai Dar stăm. așa trebuie, da? Și când facem maioneză și când facem bezea, în vasele tapăr, ouăle să fie reci. Luăm și pe cealaltă. Da, uite, asta s-a dus. Gata. Fetelor, Să le deci doar atâta. Dans. Da? O secundă să-i scot. Tu poți să începi dacă vrei, că nu e problemă. Deci, pur și simplu, ții așa și încep să învârt, da? Am înțeles. Repede, repede. Trebuie să te arăt. Uite-te la mine. Mă uit la dumneavoastră. Uite-te la mine. Haideți să le faci, da? Repede și mai E mai repede și cu mixerul. Sigur, sigur și de multe ori la mixer procedăm mai rămâne adus și bătut, da? Și se lasă chetul sau ce preparat facem noi. Acolo întoarce. Nu știu dacă Este testul nostru. vă zic pe Facebook că sunt într-o poză cu el. Bună dimineața! Deci înseamnă că poți face și muși de el. Crede-mă, că și mai mic dacă era și oricât de repede ai da, nu o să reușești să o faci la fel de repede. Pentru consolare sau pentru Deci oricât de repede ai da. ce faci cu ea? Poți să meteți mini bric